știți că mai încolo o să vină verișorii mei. Și da, o să vină 2 verișori la mine și o să mai vină încă verișori. Cred că am zis că e o perioadă serioasă pentru verișori, pentru că mi-e foarte dor de ei și mi-e mai văzut foarte mult timp. Cine? Am și aia, stați. Ăla-i frate meu. Cred că deja... Ea e verișoara mea. Pe care să nu vorbești cu ea. Bună! Bună! Iertați. Asta e verișoara mea. Iar eu. Cu fratele meu. Da, cu fratele meu. Iar eu o să facem un challenge astăzi. O să ne gândim și revenim. Perfect. Bună! Bună abonații mei! Sunt abonații tăi. Abonații! Eu, Amalia. La Amalia. Da. E contul de YouTube să știți multe. Să știți că are 7 ani. Da, eu am 10 ani. Și fac 8 ani. Nu fac 8 La challenge-ul ăsta, ca să bat din să atingă dintr-un fondaten cu ochii închiși și cu aia la să mă achez. Sper să vă placă fetelor. Și eu? Și eu? Nu ca pe urmă, tu dă-te. Tu faci cu altceva. De la partid, Nu, da? Anais, o să iau toate fondurile mele de timp. Hai să închizi ochii dacă mă scurg pe tine. Dar putem să ne uităm? Nu mă uit? Da, tu poți să te uiți. Închide ochii, Anais. Nu știu care e termenul ăla de față. Nu, o să închizi ochii. Nu, că spun și eu. Hai, stai! Stai să le amestec. Gata, hai. Asta. Ăla, gata. A ales prima oară fonul de timp. Anume, ăsta care e mult mai închis. Uite, am găsit asta. Sau e potrivit, cred. Am găsit asta. A ales acest monite. Perfect. Da, bine asta găsit. Nu mare. Perfect pentru fața ei. Acum consilere. Am 3 consilere. Eu am 10 consilere. Că sunt gay. Da, o să pun cenzurat. Deci nu știe ce e ăla. Deci așa. Adică de așa și da. Am acest explicație. O să aceeași formă auto. Să știți și n-are consecință. O să contur camera așa. Să vedem. Să-i pun mâna la ochi. Am văzut. Hai, Ana, stai să vă explic ce găsim. Hai, fie ochii. Hai. Hai. Ala, foarte asta. Tu? La asta cel mai greu și cel mai urât. Cel mai închis la culoare, care folosesc. Nu se potrivește? Nu, deloc. Că trebuie mai deschis la ochi. Asta e. Mai se întâmplă. Și care era perfect? Perfect era ăsta. Care e perfect pentru tine. Perfect. Oh. Dar asta este. Hai, Gola, tu vorul. Nu. Asta e ales ea. Deci, care nu știu de unde firma. Și poate și expirat ochilor ăsta. Am gândit pe tine să știu mai inspirate. M-am uitat la toate. Uite ce scrie. Și am și blush-urile. Am 100 de blush-uri. La astea o să simtă. O să fac un challenge. La astea o să simte care sunt. Dar o să știu eu ce să fac. Uitați-vă. Așa. Prima oară să pun conturile. Închide ochii. Agăză telefonul. Nu are nimic. Ne scuzați. Prima oară să pun conturile. Hai, alege. Alege, doar pui mâna pe el, nu simți forma. Ăsta. Da, să-ți face roz acum. Face roz, o să vă arăt acum. Nu, iată. Uite, aici e mov, dar efectiv se face roz pe mână. Uite. Vedeți, se vede. E ok. Deci, ales cel mai compus, în afară de fondul de tine. Dacă l-alegea pe ăsta, pe astea sau pe astea două, deci muream de râs, că ăsta n-are culoare, ca un pipi gri. Și ăsta e prea închis.
ăla e bine că l-ai ales pe ăla. Și are acest blush și acum la contura, n-ai? Doar l-al atingi și n-ai voie să pui mâna pe el să-l simți acolo. Aici o să pui mâna pe ceva. Hai. Atinge-l. Nu mai face ala bală portocală, doar îl atinge. Pe ăsta. Le-am atins bine. Nu e prea bine, că aici are și contur și nu mai te deam cu blush-ul ăla. Și aici, ăsta e bronzer și ăsta e contur. Ești proastă. Acum pensule, dragii mei, va fi, cred că, foarte dificil, că tot are coada așa. Ea va alege câte e. Așa. E una așa. Deci, dar o să alegi doar de 3 pensule. Stai! Așa. Și asta. Sunteți pregătiți să vedem? Închide ochii, Anaïs. O să le pun de la coada așa. Hai, prima pensulă, alege. Hai. Asta. Așa. Bă, de ce ai luat ochii? Închide ochii, că trebuie să le alegi, arată. Hai, alege pe următoare. Să vezi ce te face la ochi. Nu, ai luat-o, nu, ai pus mâna pe asta. Încă pensulă și viață. Ok. A luat pensulele nu prea bine, trebuia să ia pe astea două și pe asta. Dar a luat pe asta care dau eu consilorul pe ea. Asta e. Anaïs, îmi pare rău. Haide, e rândul meu. De ce stai? Acum trebuie să alegi, Anaïs, câte o paletă pentru ochi. Pentru ochișori. Pregătesc astea. Din aceste două. Așa. Doar o atingi. Doar o atingi. Atinge. Hai. Asta. Ales pe ăsta cu gri. Și un ruj. Hai, ești pregătită. Prima oară gloss și după... Ia uitați. Ăsta te usură și ăsta e prea frumos. Miroase și frumos. E destul de șocolă. Nu mai lasă. Hai, deci pișa de... Revenim, stați. Adică lasă, hai. Filmăm de 7 minute. Hai. Poți să le atingi pe spațiu ce vrei, că nu vrei să le hai. Hai, nu acum, de ce faci? De ce trebuie? Aș spus să le iei mâna. Nu să... Gen, să le iei mâna să le atingi, să duci pe acolo. Hai. Gata? Nu, nu e asta. Ești proastă? Ce? Nu, că nu mai. Uite, acum Anaïs are închide ochii. Hai, atinge. Doar pe ăsta. Ala pe la putere. Hai, de ce l atingi? Ți-am dat să pui dege, trebuie să faci numai puțin. Trebuie să mă colerez. Atinge doar pe capul. Ai ales, da? Ia să ne vedem și pe cameră, să vedem. Nu pot să ne vedem pe cameră. Ai ales. Gata, Anaïs, ai ales totul. Astăzi mai că ales câteva bine, Anaïs. O să acum să dau și rujul. Gata. Acum eu. Nu, Luca, nu, că n-am terminat. Și asta e greu, rău. Uite-te și rujul potrivit. Închide ochii, Anaïs. Uite să nu uite ca să uite ca să nu puște așa. Să pun așa camera. Care la alege, nu mai interesant. Hai. Alege. Ok. E roz. Ăla la ales pe ăsta după timpul ce aușesc. Acum o să folosesc și paleta asta pentru alt. Revenim cu rezultatul. Uite-te la glindă. Ai văzut cum... Gata, dragii mei, a plăcut prank-ul, cred că i-a plăcut. Să știi că m-a fost foarte frumos de așa, dar acum am vrut să-mi bagă pe ea puțin. Că și-a ales cel mai prost machiaj. Acum trebuie să faci și ea. Nu. Vă iubesc, pa, pa! Pa, pa!
să vă abonați la mine pe canal și să-mi dați un like mare.